Bun, pentru început vreau să vă zic că dacă dați like și subscribe, pe mine mă motivați atât de mult să mai fac episoade. Și da, mulțumesc pentru toate like-urile și abonările date. O să susțineți foarte, foarte mult așa. Nu vă mai rețin cu videoclipul, cu intro, doamne. Vizionare plăcută. Bun, salutare fraților, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi suntem în episodul 4 și vom juca cu RT și cu Alexel 2014 aici pe zonă. Da, revenim în următorul meci. Bun, am revenit. Suntem cu al doilea meci. O să dăm în total 5 meciuri. Ăsta e al doilea, mai sunt 3. Fără asta. Am luat și noi Rico. Da, de ce dau toți rași? De ce dau toți rași? În fine. Hai să ne uităm la ăștia care sunt abonații mei și nu trebuie să le zic ăștia, am greșit. Aia. Greșeală e greșeală, cuvântul e cuvânt. În fine. Nu înțeleg ce am zis. Vot 6 bul. Da, hai că mă uit automat. Hai să vedem. Opa, Gangnam Style. Ei! Da te rog, așa. Mă părând să bulă să câștige. Zic eu? Ha! A câștigat Alexel. Bun. Hai să dăm ready. Să continuăm. Revenim în match. Pornesc filmarea. Bun, am revenit. Suntem aici pe zonă. I-am dat puțin lui Alexel. Mergem așa. Încercăm să-i dăm și botului 1. The time is over. Da. Eu o să încerc în fiecare episod să fac episoade cu winuri. Da, mă rog. Și mă scuzați că am țipat, dar m-am enervat. Revenim în următorul meci. Bun, am revenit. Jucăm aici, pe Island Innovation. Sau ceva de genul, parcă se chema. Harta. Stați un pic. Așa. Bun, hai să vedem ce facem. Ne dăm ultimatul aici. Să batem pe tic. Facem când trebuie. Batem pe Nita. Hai să vedem cât de suntem cu Alexel. Alexel mai mult ca sigur. Alexel care nu știm unde e.
armata pregătită. What? Nu suntem cu Alexei. Alexei cred că a murit. Oh my god. Da, easy. Bă, frate. Nu vrea nimeni. Nu rejected. Cred că am rejected. Capătul cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Chiar dacă eu nu cred că am jucat 5 meciuri. Mă scuzați, dar au ieșit. Voiam să joc cu ei 5 meciuri. Poate să mai rămână doar unul la final cu ultimele meciuri, da, mă rog. Cam atât cu acest episod. Like, share, subscribe. Noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!